Auzi, mă, 15. Salutare și bine ați venit la un nou video. În vlogul de azi explorăm cartierele Balat și Galata din Istanbul. Ca să ajungem în Balat, a trebuit să trecem din nou podul Galatei, care și de această dată era plin de pescari. Erau, ca de obicei, la teamă. Și am continuat să mergem pe malul Cornului de Aur. E acel estuar care se varsă în Bosfor. E o alee așa destul de lungă și e plăcut să te plimbi. Am continuat să mergem pe malul apei până în Balat. Am vrut să mergem în Balat pentru că am văzut niște imagini cu o parte din cartierul acesta care era foarte colorat, atât casele cât și o parte din scările care facilitau accesul, zic așa, prin cartier, pentru că era un cartier așa în trepte cumva. Balat a fost centrul comunității de evrei din Istanbul. Din 2010 a devenit un punct de interes pentru turiștii care vin în Istanbul, datorită faptului că multe dintre casele tradiționale au fost transformate în cafenele, restaurante și locuri de cazare. Totodată, multe dintre fațadele caselor au fost vopsite în culori vii și asta atrage turiști de peste tot. Pe lângă asta reprezintă și locația de filmare pentru o mare parte dintre filmele și telenovelele turcești. Din 1985 e inclus în lista patrimoniului UNESCO, fiind una dintre zonele istorice ale Istanbulului. E foarte plăcut să te plimbi prin cartier, străduțele sunt înguste, sunt în pantă și chiar dacă de cele mai multe ori e plin de turiști, cartierul nu și-a pierdut caracterul local, să zic așa. Dimpotrivă, aici am văzut comunitatea musulmană mai strictă față de restul orașului. Dacă în cartierul Galata femeile mergeau pe stradă cu capul descoperit, aici erau acoperite, li se vedea doar fața. Sunt două locuri pe care turiștii le caută de obicei în Balat și aici mă refer la aleea cu case colorate, locul din care vedem mereu poze în momentul în care căutăm Balat pe Google, și scările colorate. Deși pe harta părea undeva că ar fi un punct cu scările respective, colorate, am luat ceva prin cartier, am luat la pas așa cartierul, am urcat pe niște străzi destul de în pantă, și am ajuns în partea de sus a cartierului fără să găsim neapărat scările. Mai erau și alți turiști care tot așa căutau scările, ne întrebam unii pe alții dacă am ajuns la scări și le-am văzut. Și după aceea am coborât, pentru că între timp să descoperim că de fapt scările erau aproape de drumul principal cum ar veni. Nu știu, ar trebui să fie un ghid la intrare și să zic, hai bă, că vă duc la scări. Da, da, o 100 de lire și... Uite, asta mă. Dar eu cred că a fost ceva, știi, un fel de campanie din aia și le-au colorat.
Da, că altfel, nu știu, chiar și-au făcut, deci nu sunt două la fel, una lângă alta. La prima trebuie să facem dreapta, nu? Uite asta ce veche e. Cum? Clădirea asta ce veche e. În momentul în care am ajuns la scări, era deja plin de turiști care își făceau poze acolo. Tot acolo mi-a și abordat un domn care vindea niște obiecte pe care le făcea el din lemn. În momentul în care ne-a auzit vorbind în română, a venit la noi și... Tot zicea București, România. Bine, nu vorbea el foarte clar, dar era amuzant cum articula cuvintele în limba română. Tot încerca să ne pună niște motociclete din lemn. El nu știa foarte multe cuvinte în română, dar mă distra modul în care voia el să te facă să-l asculți. Știa doar, auzi mă, dau la tine cu 40, auzi mă, dau la tine ieftin. România cumpărată. Vorbește româniște București, auzi mă? O familie. Da? Auzi mă, 15. 15 euro. Da. Magazinii 40. 10. Și tot striga, auzi mă. De atunci când mă gândesc la scările colorate din Balat, mi-amintesc de auzi mă. Oricum, scările sunt puțin supraevaluate. Nu e neapărat un loc atât de turistic, mai degrabă cartierul în sine e atractiv și casele decât scările respective. Și ulterior, în alte părți ale Istanbulului, am mai găsit astfel de scări, care erau chiar mai bine colorate, mai intens. Și nu era nimeni care să-și facă poze acolo, deci nu vă imaginați că acele scări se găsesc doar în Balat. Casele, da, și cartierul așa are un farmec aparte, dar scările, da, erau supraevaluate. Super promovate, pe TripAdvisor și tot felul de bloguri. Oricum a fost interesant să descoperim un cartier care nu e neapărat atât de turistic, în sensul că nu are neapărat obiective în sine, cum e Galata sau partea centrală a Istanbulului, dar era interesantă atmosfera din cartier. Am înțeles că acolo sunt foarte mulți tineri, mulți artiști care locuiesc acolo, fie că sunt din Turcia sau din alte părți veniți. Tot în Balal se află și Biserica Bulgară din fier. E în întregime construită din fier și a fost recent renovată. Lucrările au început în 2011 și în 2018 a fost inaugurată odată cu aniversarea 120 de ani. Deci de asta o vedem într-o stare atât de bună. De aici ne-am întors pe aleea de pe malul Cornului de Aur, așa cum am și venit. Am ajuns în cartierul Galata, unde aveam cazarea, dar de data asta voiam să și vizităm cartierul pentru că era destul de aglomerat și amânam așa momentul în care să-l vizităm. În ziua aceea era destul de devreme și nu erau foarte mulți turiști, așa că am profitat de ocazie.
Okay, also așa. Principalul punct de atracție al cartierului este, evident, Galata Tower, care a fost construit în secolul XIV ca cel mai înalt punct al cetății Galata. În jurul turnului, toate străzile înguste sunt împânzite de magazine de suveniruri, cafenele, cofetării. E practic centrul vechi al Istanbulului. Una dintre cele mai renumite străzi din Istanbul este Istiklal, care înseamnă independență, deci ar fi strada sau Bulevardul Independenței, stradă care pornește din apropierea turnului Galata și ține până în piața Taksim. Aici e cumva centrul centrului în Istanbul, punctul zero, să zic așa, al orașului. Se adună toată lumea, nimeni nu ratează zona asta când vizitează Istanbul. Și aici sunt și cele mai multe restaurante sau magazine exclusiviste sau hoteluri. Și tot aici se află și majoritatea ambasadelor sau consulatelor străine din Istanbul. Când treceam pe acolo am observat foarte multe mașini de poliție sau de armată și foarte mulți militari sau jandarmi care păzeau în principal ambasada Suediei, pentru că înainte cu aproximativ o lună, cred, o lună și jumătate, în Suedia, în presă sau în online a apărut o provocare la adresa Turciei. Prezentau un video sau imagini în care ardea Coranul și a apărut să amenințe la adresa suedezilor în general. În zona respectivă, fiind foarte multe consulate și ambasade, eram atenți, să zic așa, pentru că înainte cu 2 luni aproximativ a avut loc un atentat, chiar acolo, pe strada respectivă, într-o cafenea. Au fost undeva la 80 de victime, dacă nu mă înșel. Tocmai de aceea căutam să nu mergem chiar la ore de vârf, nici seara foarte târziu, când era plin de lume, și nici la orele amiezii, să zic așa, duminica sau sâmbătă. Preferam să mergem de dimineață. Strada e renumită și datorită tramvaiului vechi, conservat și restaurat, care circulă la fiecare 40-50 de minute dintr-un capăt al străzii într-altul. La început a fost tras de cai, iar acum este electric. Ca să mergi cu tramvaiul ai nevoie de un Istanbul Card, deci nu poți să-ți cumperi un bilet și să mergi cu tramvaiul, ai nevoie de cardul lor de transport. Am vrut să mergem cu tramvaiul din zona consulatelor până în piața Taksim, doar că n-am reușit să luăm cardul de transport, pentru că erau acolo niște aparate de nu se putea la cardul, dar nu reușeam să plătim cardul respectiv. Deși venise cineva de acolo să ne ajute, nu funcționa aparatul.
Am mers paralel cu linia de tramvai până în piața Taksim, care e considerată centrul modern al Istanbulului. Aici se află Monumentul Republicii și Moscheea Taksim Square, care a fost deschisă în 2021, deci e construită recent. Așa au arătat plimbările noastre prin cartierele Balați și Galata. În videoul următor traversăm Bosforul și ajungem în partea asiatică a Istanbulului. Vă mulțumim că v-ați uitat până la final și că ați fost alături de noi. Și ne vedem în următorul video.